Salutare băieți și bun venit la un nou episod. Deci astăzi o să vă arăt cum să faceți mai mulți urmăritori pe Instagram. Deci uitați, fata asta are 162, i-am dat eu. M-a blocat, ea m-a blocat pe mine. Vedeți? Și începe să facă urmăritori 171, 172, 174, 100. Vedeți? Rugați un prieten să vă blocheze, iar după să vă dea follow mereu. Să vedeți. Și să vedem dacă e fake sau adevărat. Băi. Fuck! Încă mai merge? Încă mai rulează, da? Să vedem dacă e adevărat, am șters de acolo. Și bun băieți, intrăm la Miha, dăm așa și nu este adevărat acest bug. Gata băieți, scuzați-mă pentru mesaje.